Bună ziua! Bine v-am regăsit la Eterna.info. Astăzi voi prezenta telefonul Samsung Galaxy S5. Imediat cum luăm în mână, observăm că seamănă destul de mult cu vechiul Galaxy S4, însă este puțin mai mare pentru a acomoda ecranul de 5,1 inch și rezistența la apă. Ca și specificații, telefonul are un ecran Super AMOLED Full HD ce măsoară pe diagonală 5,1 inch, 16 sau 30 de GB de memorie internă ce poate fi extinsă cu un card de până la 128 de GB, un chipset Qualcomm Snapdragon 801 cu un procesor quad-core de 2,5 GHz, GPU Adreno 330 și 2 GB RAM. Camera este de 16 megapixeli, din păcate fără stabilizare optică și suportă înregistrare video la rezoluție 4K. De data aceasta, capacul spate nu mai este unul lucios, ci are o textură mată, rezistentă la zgârieturi și împreună cu aceste puncte se va simți bine la atingere. Sub capac avem sloturile de data aceasta suprapuse pentru card și cartelă microSIM, conectorii pentru un kit de wireless charging, bateria de 2800 de mAh și difuzorul. Pentru a asigura impermeabilitatea la standard IP67, portul micro USB care a ajuns la standardul 3.0 a fost prevăzut cu această ușiță destul de enervantă, care sigur se va rupe în timp. Capacul spate are acum o garnitură din cauciuc care nu va permite apei să pătrundă înăuntru. Sub ecran observăm același buton Home cu care ne-am obișnuit, însoțit de cel pentru Back în partea dreaptă și unul nou de multitasking în partea stângă. Funcția de meniu care lipsește a fost atribuită butonului de multitasking printr-o apăsare îndelungată. Camera poate fi accesată printr-un simplu swipe din ecranul de blocare, putem să facem o poză sau să începem filmarea printr-o simplă apăsare de buton, fără a mai comuta între cele două moduri. După cum ne obișnuit Samsung, putem bloca focalizarea printr-o simplă apăsare pe ecran și se poate reveni la autofocus apăsând butonul din stânga. Sunt disponibile o mulțime de setări, cum ar fi rezoluția, putem să facem poze și la aspect 4x3, la 12 megapixeli. Mai avem ISO-ul, calitatea filmării, avem și 4K, însă aceasta va limita funcționalitatea. Câteva moduri pentru filmare, recording mode, slow motion, fast motion, smooth motion, se poate filma la 60 de fps-uri, diverse efecte. Odată cu Galaxy S5 a fost îmbunătățit modul HDR, observăm că compensează foarte bine diferența de luminositate din cadru, dar din păcate stabilizarea pentru filmare nu mai poate fi activată în modul HDR. O nouă funcție a camerei este cea de focalizare selectivă, se regăsește în setări. Telefonul face câteva poze, iar după ce le procesează, durează câteva secunde, intrăm în galerie, iar în partea stângă avem un buton. Acesta ne duce într-un meniu special, de aici putem alege dacă să fie poza focalizată la apropiere sau la depărtare. Iată cum este blurată partea de la apropiere, iar cu Pan Focus avem totul în focus. Este un efect destul de interesant, introdus prima oară de Nokia, se regăsește și pe camerele de tip litro. Odată cu Android 4.4, interfața touch-ului de oferit unui design arată cea mai uniform. Observăm noua paletă de culori. Avem și acest toolbox, putem să ne alegem ce aplicații să lansăm din el, acesta este disponibil oriunde. Cu un swipe din partea stângă, intrăm în My Magazine, alternativa Samsung la Blinkfeed de la HTC. Avem aici tot felul de noutăți. Meniul de setări arată și el diferit. După părerea mea sunt foarte multe din care putem alege, putem să facă cea mai bine. Pe partea de gaming, să încercăm jocul Asphalt 8. Jocul arată foarte bine pe acest ecran Super AMOLED Full HD. Încercăm o cursă. Jocul se încarcă destul de repede. Iată, suntem în Nevada. Nivelul de detaliu este foarte bun. De asemenea, jocul se mișcă fluid. Nu sunt probleme din acest punct de vedere. Performanța este foarte bună. Cu siguranță că acest telefon va aborda orice joc fără probleme. O nouă adiție la acest soft este modul de Ultra Power Saving. Se regăsește la stările de economisire de energie. Avem o dată pe cel normal, care putem restricționa performanța și diverse lucruri. Iar cel Ultra practic oprește toate funcțiile telefonului și oferă autonomie
cu mult extinsă, poate să ne țină și o săptămână bateria. Iată, ecranul trece într-un mod alb-negru, avem doar funcționalități basic, telefon, mesagerie, însă putem să mai adăugăm câteva aplicații. Acest mod este recomandat dacă, de exemplu, plecați într-o călătorie sau bateria ajunge la un nivel foarte scăzut, cum ar fi, de exemplu, la 5 sau 10%. Iar din partea de sus poate fi dezactivat și va reveni la normal. Aceasta a fost prezentarea telefonului Samsung Galaxy S5. Dacă v-a plăcut, puteți da like, share sau subscribe.